Biserica Ortodoxă are milă de toți, și de romano-catolic, și de protestant, și de mason. De aceea, dacă un mason dorește să revină la ortodoxie, el trebuie să se lepede de masonerie în mod public în biserică și apoi este miruns din nou cu Sfântul și Marele Mir, pentru că el a pierdut Harul Duhului Sfânt. Pentru că este reprimit în biserică. Este reprimit. La fel și yoghinul. La fel și catolicul. Catolicul este primit prin taina botezului dacă el nu este ortodox, dacă el n-a fost botezat, pentru că nu există botez în afara Bisericii lui Hristos. Vă mulțumesc foarte mult pentru aceste precizări. Întăresc precizarea noastră că toate aceste afirmații și despre masonerie și despre Biserica Romano-Catolică sunt făcute din dragostea omului care vrea să-i vadă pe oameni mântuiți. În primul gândiți-vă numai un lucru. Dacă apostolii ar fi spus, oricum se mântuiește și păgânul, de ce să mai duc la el să-i propovăduiesc pe Hristos? Vă dați seama că ortodoxia astăzi nu ar mai fi existat și Dumnezeu s-ar fi întrupat degeaba și lumea s-ar fi pierdut? Deci același lucru lucrează și atunci ca și acum. Nu noi am modernizat, nu suntem mai deștepți, mai nu știu cum, nu mai merge cu gândirea aia veche. E vorba de gândirea lui Hristos, de gândirea lui Dumnezeu, care este veșnică, este și astăzi, și mâine, și peste 1000 de ani, este aceeași. Nu se schimbă, pentru că e de la Dumnezeu către om, nu de la om către Dumnezeu. Nu este o invenție omenească. Și asta se vede prin minuni și prin profeții și prin ceea ce înseamnă biserica asta.